Spanien stammend wollte er als junger Mann militärische Ruhm erwerben. Durch sein Leben fand seine Wende in der Begegnung mit Gott. Doch spürte er, dass es im Leben weniger um den eigenen, vielmehr um den Ruhm Gottes ging, wie er ausdrückte, die höhere Ehre Gottes. Sein ganzes weiteres Leben war davon geprägt. Er gründete mit einigen Gefährten die Gemeinschaft der Jesuiten mit eben jenem Wahlspruch. Nehmen Sie Platz. Lesung aus dem Buch Deuteronomium. Der Herr wies dem Stamm Levi die besondere Aufgabe zu, die Lade des Jahwe-Bundes zu tragen, vor dem Herrn zu stehen, vor ihm Dienst zu tun und in seinem Namen den Segen zu sprechen. So geschieht es noch heute. Deshalb erhielt Levi nicht wie seine Brüder Erbbesitz und Landanteil. Der Herr ist sein Erbbesitz, wie es der Herr, dein Gott, ihm zugesagt hat. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Pentru ziua răscumpărării. Să fie îndepărtate dintre voi orice amărăciune, furie, mânie, râvnet, desfamie și orice răutate. Dimpotrivă fiți buni unii față de alții, înțelegători, iertându-vă unii pe alții, așa cum Dumnezeu v-a iertat în Hristos. Așadar fiți imitatorii lui Dumnezeu ca niște copii, iubiți și umblați în iubire, după cum și Hristos ne-a iubit pe noi și s-a oferit lui Dumnezeu pentru noi ca ofrandă și jertfă de bună mireasmă. Mit deinem Heiligen Geist und stärke sie in ihrem Dienst. Gib den Mächtigen dieser Welt Fantasie und Willenskraft, sich für Gerechtigkeit und Frieden einzusetzen. Sei besonders jungen Menschen nahe, die vor wichtigen Entscheidungen ihres Lebens stehen. Hilf allen, die sich zu dir bekennen, durch ihre Liebe und ihr Zeugnis deine Ehre zu mehren. Schenke unseren Verstorbenen den Frieden und das ewige Leben in deiner Herrlichkeit. Pentru ca familiile noastre să fie mărturie vie a trăirii vieții creștine, să ne rugăm. Te rugăm, ascultă-ne. Pentru ca toți cei care se căsătoresc în această lună să-L pună în centrul familiei pe Hristos, cuvântul și pâinea vieții, să ne rugăm. Te rugăm, ascultă-ne. Pentru ca să coboare pacea, iubirea și buna înțelegere în familiile care trec prin dificultăți și necazuri, să ne rugăm. Pentru ca parohiile și comunitățile noastre să trăiască și să construiască relații profunde între ei și cu Dumnezeu, să ne rugăm. Te rugăm, ascultă-ne. Dumnezeule, trimit un Duhul pe Fiul Tău lume, L-ai făcut părtaș felii noastre omenești, atrage-ne mereu spre Tine, pentru ca, hrănindu-te cu trupul Tău, să devenim părtași la firea dumnezeiască, așa te rugăm prin Hristos, Fiul Tău. Amen.
bezahlt für uns geholfen für die Renovierung des Obelisk, 2000 rumänische Lei, sage ich, vergelt's Gott. Dankeschön für Andreas und Magdalena Klein für die schönen Blumen, vergelt's Gott ihre Opfer. Danke euch, mit Feiern wünschen Ihnen einen gesegneten Sonntag. Programul nostru, următoarea Sfânta Liturghie, va fi peste 2 săptămâni, în data de 23 august, după masă de la ora 15. Da. Wir sind eingeladen, weil Sie möchten sprechen uns ein paar Worte, Herr Richard Jäger. Stimate domnul Părintele Paroc, stimați primar, Crișan și viceprimar, astăzi sărbătorim 190 de ani de când a fost construit casa asta, biserica în Horia, la Mana Catolică. Dar sunt și alte datele la care ne gândim astăzi. 700 de ani, în 1315, este primul document unde este scris și documentat că a fost aici 2 km din Horia o comună sau o comunitate care s-a numit Banat. Și în anul 1562 a fost distrus când au venit turci. Iarăși, acum 230 de ani, în anul 1785, au venit strămoșii noștri din Germania, din Franța și din Luxemburg, din Austria, 150 de familii și au făcut comuna asta cu 150 de căși. Primele 2 ani au locuit în Locovați, astăzi la Nimerescu, în Mine și în Mândru Loc, acolo au fost închiriași până a fost comuna asta construită. Iarăși acum, 100 de ani înapoi, a fost primul război mondial. În război mondial au murit 59 de persoane din comunitatea asta. Acum 70 de ani înapoi a fost sfârșitul al doilea război mondial. Și ăsta multe milioane de persoane în toată Europa a costat. Pentru noi Panada, aici, în comuna asta, a fost anul 1945, un an rău. Știți că în ianuarie 300 de persoane, femei din vârstă 16 până 32 și bărbați de vârstă 18 până 45 de ani, care mai au fost aici în comunitatea Horia, au fost duși în Rusia și au lucrat acolo ca sclavi. Din oamenii ăștia, 35 de persoane, tineri persoane, au murit acolo în Rusia. 25 de ani înapoi, ultimii germani, 300 de persoane din Horia au plecat în Germania. Toți care mai sunt aici, vă mulțumesc din toată inima la preot, domnul Paroc, la toată comunitate, la primăria din Vladimirescu, că aveți grijă de biserica noastră și a voastră și de cimitirul nostru și a vostru. Și sper că și în viitor să suntem în pace împreună și putem să vedem ce facem. Vă mulțumesc la primărie din Vladimirescu și în persoană domnul primar Crișan pentru că ne-a ajutat la intrarea comună asta, la satul astăzi, aici în Horia, este o tablă unde scrie că a fost o unitate
majoritate german și până în 1948 a fost anumat Neupalat. Vă mulțumesc de toată inima că este une Anerkennung. Da, că pentru când vin generația după noi, să vede ce a fost aici și sunt mulți tineri care vreau să știe unde sunt legăturile noastre, unde sunt rădăcinii noștri. Și dacă ești deja la intrarea de sat și ești așa willkommen, binevenit, bine ați venit, ăsta e un mult pentru toți. Vă mulțumesc la toți și după slujba asta putem să vorbim afară și mă bucur. Vă mulțumesc pentru tot. Ganz besonders Ihnen, Herr Pfarrer Barlow, köszönjük szépen. Domnul primar, vă rog frumos, dacă aveți câteva cuvinte de a ne adresa și nouă, ascultăm cu bucurie. Cernice Părinte Baloc, iubiți creștini, mă adresez așa pentru că slujba de astăzi a fost un exemplu de creștinism, de credință și de creștinătate. Astăzi ne-am rugat împreună nemți, români, ucrainieni, punct. În toate aceste limbi, credința este una. Chiar dacă diferența între o religie sau alta este o religie a creștinătății. Și creștinătatea a adus numai bine tuturor. De aceea dorim să ne înțelegem, să ne iubim, să ne respectăm unul pe celălalt. Ceea ce spunea domnul Egel mai înainte, am făcut-o cu multă plăcere, am făcut-o și la Vladimirescu, pentru că există la noi o vorbă: dacă nu știi trecutul, nu știi încotro te duci. Dacă nu am respectat trecutul, pentru că așa cum a fost istoria, chiar și istoria se schimbă, credința și creștinătatea nu. Și de aceea, dacă nu păstrăm aceste lăcașuri sfinte, dacă nu păstrăm amintirea, cum am vorbit mai înainte, câți au căzut în război, câți au suferit, și dacă le uităm și aducem vrajba și nu pacea și bunăvoirea și înțelegerea, atunci vom avea parte încă de asemenea fapte urâte, de asemenea situații neplăcute. De aceea ne-am angajat împreună cu domnul Egger și cu toți cei care au venit din Germania să punem primăria suportă costurile, o placă dumneavoastră să dea din granit, o placă din granit pe care vom grava numele acelor care au murit în război. Au murit pentru cauza domnilor, pentru că istoria nu i-a iertat, a venit și probabil se va schimba, dar repet încă o dată, creștinătatea și creștinii trebuie să ne iubim, să fim frați și, cum spunea Excelența sa, Episcop Roz, când am vizitat și în urmă cu 8 ani am avut aici o mare sărbătoare de hram, ați venit mai mult din Germania, probabil că veți veni tot mai puțin, dar dacă unul vine, este de ajuns să-și vadă rădăcinile, cum a zis Domnul. Eu vă mulțumesc și m-am simțit excelent cu dumneavoastră și vă promit că atât timp cât voi fi acolo unde sunt, voi face în așa fel ca toți, indiferent de nație, de limbă, de credință, să fie frați. Vă mulțumesc! Teresa und Johanna führt heute Abendgottesdienst und die Frau Organistin vergisst Gott ihre Mühe, schöne Lieder. Am Schluss einer Heiligen Messe sind alle eingeladen, in Hofgausen ein Milchspeise oder ein Weißer oder ein Most zu trinken. Dankeschön.
Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Er segne und beschütze euch der allmächtige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Geht hin in Frieden. Dank sei Gott dem Herrn. Thank you.